Bună ziua, dragi români! Am căpătat și o bucată de pământ donată de către Nuță Ion, Nuță Felicia și Nuță Maria. Așa că le doresc multă sănătate la tot familionul lor și dacă puteți cumva să mă puteți ajuta cu metru cub de becea, e binevenit. Nu-mi trebuie mai mult, vreau să-mi doresc o casă să pot să am și o familie. Că părinții m-au lăsat de mic. Vă salut și vă pup. Curentul voi băga cum voi putea. Vă rog frumos din toată inima, care credeți că puteți. Puteți suna la numărul de telefon 078 551 6603. Cu ajutorul lui familia asta am căpătat și o bucată de pământ. Stau la vitele satului Lauric, dar nu mă pot încadra. De acolo trebuie să mai mânc și eu ceva, trebuie să-mi plătesc și eu ceva, cheltuieli, curent, tot și nu mă încadrez. Venitul lunar de la vite. Îmi place să muncesc, nu să fur, nu să dau un cap la oameni. Dacă nu am mai bine cer, că nu e un lucru rău să ceri. Și dacă nu, asta e. Aceasta este fundația. Uitați, dragi români, cu ajutorul câțiva persoane din sat de la oameni, am fost ajutat să torn placa de beton, fundația, am căpătat și o betonieră de la domnul Andrei. Uitați aici, de la cineva o donat-o. Asta este toată ograda până în sus. Vă salut și vă pup, dragi români. Să ne auzim cu bine. Mă ajută, na. Poate voi avea o mână de ajutor și la primărie, dacă voi avea o mână de ajutor. Vă salut, dragi români.